Bună ziua și bine m-am găsit la un episod din Minecraft pe un server și acum facem din nou parcurs, dar acum pe altă arenă. E aceeași arenă de parcurs, dar numai că altă arenă de asta, uite de aici. Parcurs ăsta, care e cel mai ușor? Lăsați în comentarii. Eu cred că e 12. Am văzut la 1 și s-a dus la 12 și era cel mai ușor. Oh. Asta era 12. Mă, de ușor e. Da. Lag. Ok, am ajuns undeva departe și lag. Bă, tu știi ce fac? Papa! A dispărut. Ce șmecher, nu? Ia ce... Închide jucătorul sau nu. Nu știu ce vrea să zic. Nu mă apuc eu să citesc acum tot. Că n-am niciun chef să citesc acum totul. Toate astea, dar eu vreau să fac doar parcursul. Mamă, dacă mă oare... Eu m-am dus în cealaltă parte. Bun. Nivelul 1. De ce nivelul 1? Pentru că nivelul 2 și 3 alea o să fie tot parcurs. Tot cu parcurs. Și chiar îmi place. Mie îmi place parcursul la maxim. Pe bune. Da. Pe ăsta nu pot să sări. Eu am sărit și cum am reușit? Nu înțeleg. Am sărit și atunci am putut. Acum nu pot. Mamă, dacă... O să se audă tastatura, scuze. Da. Gata. Vrea să cadă. Cum am făcut eu. Mamă, dacă nu-mi dădea viață infinită, muream acum. Și... Da. Oh, stai. Da. Oh, și mamă, eu să fac asta. Haide. Bine, nu mai vorbesc. Poate acum să... Deci cum vorbesc? Nu mai vorbesc. Cât de bine. Da. Eu nu pot să sar pe ăla, deși e ușor, dar mie, când e un parcurs ușor, zice cineva că e parcurs ușor, mie mi se pare foarte greu. Pentru că, na, ăsta ți se pare greu, dar când îl face foarte ușor parcursul. Dar vezi că nu pot. Pot să cad. Nu trebuie să mă pun pe shift sau controlul ăla și gata. Trec. Asta a căzut și acolo. Trebuie să mai bun. Vedeți? Aici. Da. Sunt prea prost. Am sărit acolo. Am văzut ăla. Am sărit din nou. M-am crezut șmecher că-l fac. Și exact acolo am picat. Și te pui pe shift, mă. Trebuie să mă duc eu. Vezi, m-am picat. Și tu ai. Sigur că tu ai picat. Dar tu cum să nu pici aici? Asta e pe proastă la parcurs. Vezi, acolo am văzut și eu în același joc.
trebuie să se simtă prost. Apropo, am skin-ul ăsta. Nu știu de ce. Cal e, da. Gata? Da. Gata? Și nu acolo. Ia, ia, parcur pe aici. Nu vreau să văd, că sunt curios și pe aici. Uite-mă, parcur. Poți să-l faci hot? Da, a căzut. A căzut acolo, pe blocul ăla care poți să-l faci. Da. Nici nu am apăsat space. Nici nu am apăsat space. Bă, tu să... Nu să... Bă, ăsta cum poate să-l facă și eu nu pot? Bă. What? Ăsta face cu shift-ul, mă. Bă, și pe mine? Da, ați văzut? Deci se mișca ăsta, nu mai suport. În cauza mouse-ului meu mi se strică și filmarea și mi se strică și să sar aici. Revin după ce ajung undeva, măreț, da? Bună ziua și bine, scuze că am zis iarăși. Deci, acum am sărit și după, știți ce am făcut? Am mai sărit încă o dată și am căzut aici. Oh my god. Cancer. Acum, frate, cum să sar așa? Oricum am sărit pe blocul ăla, am sărit după pe ăla și după am mai sărit o dată din greșeală și am căzut. Acum să mă antrenez. Nu sunt așa de bun la parcurs, dar... De ce să fim? God! No! Mă dă cu capul de masă. Dar cum? Exact ca data trecută, dar atunci măcar n-am făcut chestia aia. Da, cam de dat pentru astăzi, pa.